suntem la un nou episod. Suntem cu Robert și Melissa. Și știți deja cum o cheamă David. Asta e o pădure abandonată. Ai grijă. Vai, de-abia e soare. Mamă, păiangăni. Păiangăni. Aolo. Ce m-am pișcat? Ce m-am lovit? M-am pișcat și ba? Să nu știu ce? Wow. Bă. Da. Acolo, de acolo. Suntem aproape de unde am început. Bă, către baicuri, că spun eu. Acolo sunt baicurile Da, noastre. și tu, da? Mamă, ăsta e lacul, aș vrea să trăiesc aici. Să scalde în apă. Taci, mi-a mă. spus și mie. Nu mă scald. Să scaldă. Și am vrut să fac și bătură, că aici erau doi cai. Da, și cam videoclipul ăsta cred că a fost scurt. Apoi o să mai filmăm când o să trecem acel gard. Și cu voi a fost David, Meli și Robert.